Acum o să fac într-un fel un Photoshop. Primul meu Photoshop. Bun, deci întâi avem nevoie de hainele corespunzătoare. Ok, deci pentru edit avem nevoie de asta și aceste două mânuși cu degetele tăiate. Ok, outfit-ul este gata. O să fac poza, o să editez după. Deci am făcut fotografia, acum o să editez. Pe PixArt, o să fac acum ceva nou și ne revedem după. Ok, deci în acest moment am luat ceva, o poză random. O să caut background. Ok, white background. Și o să îl pun așa peste tot. Wait. Nu. Efectiv, nu. Trebuia să pun asta. Lumina aia se vede cam prost. Dar na. Ok, haideți să căutăm ceva shine. Nu prea cred. Nu să revin când găsesc ceva bun. Spuneți-mi și mie. Chestia asta n-ar trebui să fie ilegală, efectiv. Deci, chestia asta este ilegal. Ok. De ce îmi tot apare? Sunt ilegale. Nu-mi place Blackpink, mai lăsați-mă în pace cu Blackpink-ul vostru. Da, am mai făcut videouri cu poze cu gacha. Ok, ce are PixArt-ul cu gacha hit-ul? Efectiv. Ok, hai să continuăm. Deci jur că dacă mai văd un gacha hit, eu mă duc pe altceva, efectiv. Îmi place pisica și cute, e prea cute, efectiv. Hai să căutăm un mic shine. Mergem înapoi. Ok, de 2. Dăm aici așa. Nu, să ne dăm asta. Da, cred că mai bine ar. Bă, nu. O să revin când e gata. Edit time. Nu întrebați ce floare ai acolo. Ok. Să fie clar, eu încă port mănușile, dar nu mai port. Ok? Ok.
Da, eu spun capa. Eu spun capa sub forma de chei. Așa arată până acum. Continui, evident. Scândem puțin mai am din tot. Ok, e complet decupat. Mergem aici. Și ne ducem să facem un green screen. Brush. Bun, un pachet. Și perfect. Și vă întrebați, de cine ai făcut asta de la început? Pentru că negru e mai ușor de deosebit decât verdele, măi. Ok, dăm save. Acum ne facem un KineMaster. O să cresc un pic, mi se pare că am editor cu un KineMaster cu... Ok. Ok, o să iau de la Pictures, închid un pic. Acum așa, un screenshot. Și acum ne ducem din nou în KineMaster. În CapCut. Cine ar fi crezut că e așa de greu? Ok, îl luăm, îl băgăm. Îl decupăm un pic. Acum vine o melodie în minte. Spuneți-mi, nu vi se întâmplă niciodată așa? Stickere. Nu știu, stickerele de pe CapCut sunt extrem de șmechere. Nu știu, pur și simplu le iubesc. Sunt prea cool. Deci uitați ce șmechere arată. Ok. Aici aș vrea să mă duc un pic. Iau chestia asta. Că îmi place. Și că o vreau. Nu știu, ca și când aș avea așa puteri. Și asta l-aș mai vrea. Nu știu. Să vedem ce aș mai putea lua. Și da. Bun. Eu să-ți mai scurtez din video pentru că nu-l fac așa lung. Dar în fine. Bun, deci ăsta e rezultatul final. Sper că v-a plăcut. Pa!